svetsnintervall.
26 de grade în Alpi Elvețieni la mijlocul lunii septembrie. Fraților,
Aici este locul unde o să facem noi astăzi un mic grătar. Că cât am hoinărit pe tricicletă prin Europa de Nord, apă grătarele nu prea erau legale în mijlocul naturii, în mijlocul pădurii, dar în Elveția se pare că legile sunt altele, așa că ne putem pune pe treabă. Am venit pregătit cu porție de coastă, 2 beri care nu s-au încălzit, sunt încă reci, niște cârnăciori pentru bere, cam asta este. Aprindem focul. No, chestiile astea care le fac eu la grătar aici, la așa zisul grătar, trebuia să le fac, să las jarul să facă jar și abia apoi să le pun, dar n-am prea mai avut răbdare. Și am pus discul ăsta pe foc direct, dar pot să-l ridic dar n-aș vrea să petrec foarte mult timp aici, deși peisajul e superb. Cred că ăștia mi erau mai mult decât suficienți. Cu coasta aia nu știu ce am să fac. Nu văd nici turiști pe aici, cărora să le fac cinste. O împachetez eu cumva și văd de unde o duc. O duc acasă. Cârnăciorii au ieșit demențial, sunt și picanți. Ai. Cât de frumos e. Foarte, foarte tare. Cu scaunele astea aranjate așa, zici că sunt la Târgu Jiu, la masa tăcerea lui Brâncuș. Adevărul că în fața naturii și atmosferei, chiar și a vremii care ține cu noi astăzi,
pierd toate cuvintele. Da, doamnelor și domnilor, cred că vă eram dator cu o explicație. Ultima oară m-ați văzut pedalând dinspre Danemarca spre Germania și de atunci au intervenit o groază de alte lucruri, niște situații pe de o parte neplăcute, dar pe de o parte foarte plăcute, pentru că am avut șansa să-mi revăd membrii mai îndepărtați a familiei, prietenii din copilărie, prietenii din adolescență și așa mai departe. Ei bine, imediat ce am ajuns în Germania, am lăsat bicicleta, tricicleta mea, am lăsat submarinul albastru la o biserică, la un părinte acolo, la o parohie în Germania, și am dat o fugă în țară pentru că mi-am dat seama pe traseu că nu am certificat de naștere, nu am buletin, pașaportul era singurul meu document valabil, nu aveam permis de conducere. Ei bine, trebuia să reînnoiesc toate acestea și apoi mi-am dat seama că nu am nici certificat de naștere, ca să pot să reînnoiesc buletinul și cartea de identitate, mă rog, și toate celelalte. Și inițial am plecat în țară pentru 2-3 zile. Am crezut că cărțile de identitate se eliberează cum se eliberau acum 5-10 ani, când le puteai primi chiar în acea zi. Ei bine, cu cărțile astea noi de identitate și cu toate nebuniile astea, cu toată birocrația, toată această treabă a durat cam 2 săptămâni. Am lăsat tricicleta în Germania, pe traseu mi-am dat seama că vine și iarna și nu am vrut să mă prindă iarna cine știe pe unde. Am găsit o oportunitate, cum e viața, la fel ca și în fotbal, contează foarte mult să ai relații, contează foarte mult să cunoști pe cineva sau să te cunoască cineva. Și atunci, eu având de experiență ca hotel director și ca manager de restaurant, ei bine, am dat peste această poiană Brașov a Elveției, aici în Alpii elvețieni, și oamenii mi-au transmis că au nevoie de o minte luminată. Așa a venit o văcuță să bea apă din Cișmea. Haideți să vedem dacă putem face un video. Da, fraților, și cum spuneam, a apărut această oportunitate să-i ajut pe oamenii ăștia aici în Elveția, în Alpii elvețieni, iarna aceasta, ceea ce pentru mine a picat excelent, pentru că am avut destul de multe provocări, le-ați văzut și dumneavoastră, le-ați văzut pe traseu. Accidentul cu bicicleta m-a costat mai mult sau mai puțin 1000 de euro, 1100 sau vreo 900 și ceva, nu mai știu exact, pentru că a fost și manopera am plătit-o la negru, discul de frâne și furca pe spate mi-au trimis factură pe ea, în fine. A fost foarte costisitoare, mai ales că atunci când am avut accidentul mi s-a rupt și un panier, mi s-a găurit de fapt, s-a infiltrat și apă pe acolo, dar în accident mi s-a stricat și calculatorul, apoi am avut probleme și cu GoPro, toate cumulate au venit cu o notă de plată extraordinară. Plus faptul că a trebuit desigur să merg în țară, cele 3 zile s-au transformat în 2 săptămâni. Am încălcat pragul mai multor restaurante, atât din capitală cât și din zona Moldovei de la noi. M-am revăzut cu prieteni dragi, prietenii mei din copilărie, prieteni din adolescență, rude îndepărtate și așa mai departe. Am fost și la câmp, am săpat, nu știu exact cum se cheamă operațiunea pe care am făcut acolo cu un văr de-al meu.
Au fost 2 săptămâni extraordinare pentru că realizasem în cele 2 săptămâni că eu de multe ori am fost în țară și niciodată nu am stat în țară mai mult de 2-3 zile, pentru că ăsta era moftul meu, indiferent că mă aflam la Londra, la Oslo, prin Amsterdam sau cine știe pe unde. Mă scuzați că vorbesc cu gura plină. Mereu fugeam în țară 2-3 zile, fie la un concert, fie la o piesă de teatru, fie la o expoziție sau așa ceva. Și atunci nu dorea mai mult de 2-3 zile escapada. Mi-am plăcea să merg pe la Capșa, pe la Carul cu Bere, locurile astea istorice din capitală. Dar acum într-adevăr am stat 2 săptămâni și a fost o binecuvântare să lucrez pământul plin de roade și de astea. A fost extraordinar. Un văr de-a meu are niște oițe, niște căprițe acolo, să merg să le dau de mâncare. A fost extraordinar. Văcuța care bea apă nu pleacă, a băut apă și stai și zdrângăne la mine la poartă. Dacă îi deschid poarta, sigur vine aici. Dar nu știu, acum nu vreau să fac probleme, a? Și cam asta a fost experiențele mele în ultimele 2-3 săptămâni. Am rămas în urmă și cu editatul pentru că nu mi-a funcționat calculatorul. A trebuit să-l înlocuiesc, alte cheltuieli, alte combinații. Apoi am observat că GoPro-ul meu are nevoie de un microfon pentru că la viteza și vântul care îl întâmpin când am viteză, fie că vorbim de pantă descendentă, fie că vorbim de vreme nefavorabilă, tot vântul suflă direct în GoPro și atunci am văzut că sonorul are de suferit, trebuie să mai investesc în microfoane, trebuie să investesc în o grămadă de chestii și am zis că vacanța asta pentru mine aici în Elveția este foarte binevenită. Apropo de Hai Hui în 2, trebuie să le mulțumesc și Andrei și lui Ion. Ei când mi-au sugerat să documentez toată această călătorie și când au văzut ce frică am de documentat și de filmat și de exprimat și de toate astea, mi-a spus Adrian, nu-ți fă griji, că așa eram și noi la început. Mai timizi, mai nu știam să umblăm cu echipament, mai un alta și într-adevăr îți dai seama că într-un an de zile am îmbunătățit foarte mult. Mă uitam pe vlogurile mele făcute în Norvegia cu o cameră foarte profesionistă, nu știu cum se cheamă, și foarte scumpă, pe care am scăpat-o când am pedalat prin Cicladea asta primăvară și care s-a făcut zob, dar se pare că cu GoPro mi-am făcut, a fost cel mai bun companion al meu, a mers treaba extraordinar, mi-am îmbunătățit și abilitățile, sper eu, și de a filma și de a comunica uneori. Și într-adevăr, din punctul ăsta de vedere, le dau dreptate celor care fac vlogging de mai mult timp. Mie nu-mi place să cred că fac vlogging sau dacă îl fac, este un vlogging, o tentativă de vlogging de foarte proastă calitate. Mie mi-a plăcut să documentez călătoriile mele pentru a avea ce viziona în momentele care te iau melancoliile. Mă iertați că vorbesc cu gura plină. De câte ori cei mai mulți dintre noi au deschis un album foto pentru a privi, nu știu, momente din viața lor sau momente din viața prietenilor lor sau așa mai departe. Și mie mi s-a părut că este un moment potrivit să documentez toată această expediție în ritmul meu. Nu urmăresc să fac cine știe ce vloguri de calitate, pentru că nu am nici calitățile, nici echipamentul necesar, nici tehnica necesară, nici cunoștințele necesare, nici exprimarea necesară, nici vocabularul necesar. Dar, da, continui să documentez această expediție care în momentul actual se desfășoară în minunata și frumoasa Elveție. De fapt, Elveția mie nu mi este atât de dragă, nu mi se pare o țară fascinantă, dar alpii elvețieni sunt într-adevăr, pur și simplu, dacă trec munții aceștia, mă aflu deja la 60 de km de Milano, mai încolo e granița cu Franța. Așadar, alpii elvețieni sunt ceva într-adevăr de vis și atunci când a apărut oportunitatea respectivă, sigur eu am aplicat pentru un job ca manager de hotel, ca director de hotel. Știam că în această zonă se vorbește foarte mult limba italiană, de fapt da, e un mix de limbi, că se vorbește și italiană și franceză și germană, cu accent pe limba germană pe care eu nu o stăpânesc, după cum puteți vedea nici limba română nu o stăpânesc foarte bine. Dar am aplicat pentru job de director și atunci când a apărut oportunitatea am zis că bă, nici nu mă interesează nici salariul, nici asta, am venit pentru peisaj, am venit pentru natură, am venit să
exact targetul meu care a fost atunci când am plecat cu bicicleta, să cunosc culturi diferite, să cunosc alți oameni, să văd cum gândesc, să văd cum trăiesc, să văd ce mănâncă. E bine, locul ăsta l-am găsit datorită unor prieteni de-ai mei, unor oameni cu care lucrez la mine la hotel acolo, pentru că ei au venit, hai Adrian, să te ducem într-un loc emblematic pentru noi. Locul ăsta seara, când se face un foc de tabără aici și vii cu o sticlă, 2 de vin, ceea ce noi am făcut cu 2 seri înainte, când am făcut scouting pe aici. Ei bine, într-adevăr, îți dă șansa să cunoști oameni și să vezi locuri și sunt recunoscător, cu toate că mi-e dor de bicicletă, de triciclet, de submarinul meu albastru. Încerc cu această bicicletă electrică pe 2 roți să hoinăresc munții aceștia și probabil că voi face lucrul ăsta până la primăvară, pentru că la snowboard nu mă pricep, la ski nu mă pricep. Fotbal s-ar putea să... Am fost în contact cu un club de aici local de la vreo 20 de kilometri și s-ar putea să mă duc să fac câteva ședințe de antrenament acolo. Din pasiune, sigur. Și da, ne mai umplem agenda cu activități. În rest, voie bună, natură, vinuri de calitate, bere rece, grătare și muncă, cum ar veni. Dar e mult spus muncă, pentru că asta vorbeam și cu colegii mei. Dacă îți place ceea ce faci, nu văd unde e munca. Ori eu, săracul de mine, n-am muncit nici măcar o zi în viața mea, cu toate că au fost momente mai tensionate, mai astea. Am iubit ceea ce am făcut și nu aș putea spune că am muncit vreo zi în viața mea. Ăsta este avantajul, să faci ceea ce îți place, ceea ce iubești, să nu ai un job în care te trezești, nu știu, la 6, 7, 8, 9 dimineața și să-ți pui mâna la cap și zici, ba, iară trebuie să mă duc la muncă sau la unde am eu business sau... Nu, important este să te trezești dimineața, că o fi 5, că o fi 6, că o fi 7, ți-ai dat o găleată de apă rece pe ochi, hai fraților, să luăm din loc. Ei bine, asta fac eu zi de zi. De business, că vorbim de cei care m-au întrebat de ce am renunțat la business-ul de 1.000.000 de euro, pentru că aparent atât aveam cifră de afaceri, hotelul pe care l-aveam în Norvegia. Am renunțat și la ăla pentru că era un business de 1.000.000 de euro pe care îl încasai, dar din milionul ăla de euro trebuia să 90 și ceva la sută plecau înapoi pe chirii, pe facturi, pe angajați, pe stat, pe TVA, pe toate nebuniile astea, pe marketing, pe tot felul de campanii, sunt investiții mari la un hotel. Și te și leagă oarecum. Te leagă, hotelul ăla m-a ținut pe mine legat. Sigur, am avut libertatea să închid când am vrut eu, să închid ușa, să încui business-ul și să mă duc o săptămână în Elveția, în Ibiza sau în Londra sau nu știu unde. Dar, pe de altă parte, nu sunt un om de business, n-am avut niciodată spiritul ăsta, nici nu știu cum să-i numesc. Mie mi se pare foarte multă bișniță să merg să iau de vin de la furnizor cu 1 euro, să-ți o vând ție cu 4, ca să-i dau după aia 1 euro la furnizor, 1 euro la chirie, 1 euro la la facturi, la electricitate, la ce mai vine, la salarii și toate alea. Plus TVA și ce mai vine și TVA peste TVA și taxe peste taxe și eu să rămân cu 20 de cenți în plus. Nu prea... Sigur, este un business. Eu n-am avut treaba asta în mine și chiar glumeam cu prietenul ăsta meu, cu Giovanni, cu care eram asociat acolo în Norvegia și ziceam, bă, noi cei de la Haihui, Andreea și Ion, care au făcut un material de la noi de acolo, le mulțumesc pe această cale pentru că ei m-au inspirat să fac și călătoria aceasta și mai ales să o și documentez. Și ei au intitulat vlogul O afacere românească de succes în Norvegia și eu cu Giovanni râdeam când am văzut materialul. Am completat noi titlul, da, afacere de succes în Norvegia, luăm scump și dăm ieftin. Și da, cam așa am fost construiți amândoi, n-am avut spiritul ăsta mercantil, amândoi mai visători, amândoi mai poeți, amândoi mai bonomi. În fine, suntem în Elveția, ne bucurăm de viață și revenim de aici data viitoare cu un nou material.